În concluzie, în momentul de față, aici la Botoșani, ne concentrăm pentru a le oferi oamenilor un acoperiș deasupra capului pentru cei care și-au pierdut casele. Dăm materiale de construcție pentru reconstrucția caselor. Avem grijă în continuare de cei evacuați pentru a avea hrană, alimente și cele necesare pentru a nu fi puși în dificultate. Și odată ce vremea va intra într-o relativă normalitate și stabilitate, vom începe și reconstrucția caselor cu materialele pe care guvernul le va pune la dispoziție.